Bună, dragilor! Ce faceți? Voi ați început să faceți decorațiuni pentru Crăciun? Eu v-am pregătit în acest tutorial o idee practică și ușor de realizat reciclând o cutie de conservă. Am să fac o pălărie pe care o putem folosi de sărbători și ca centru de masă în care putem pune dulciuri. Pentru aceasta am folosit următoarele materiale: o bucată de placaj, cutie de la o conservă, sârmă plușată, spray de culoare neagră, fetru și carton. Eu am folosit ca bază placaj, dar puteți folosi carton sau, dacă aveți prin casă, un disc de pick-up. Vă doresc o vizionare plăcută!
dragilor, cum vi s-a părut această idee? Pe mine m-a încântat foarte mult, chiar este practică și foarte ușor de realizat. Dacă și vouă v-a plăcut, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să apăsați clopoțelul de notificări. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim cât de curând la următorul tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag!